cei mai puternici, nici cei mai inteligenți nu vor rezista în timp, doar aceia care se adaptează. Nu cred că există alt cuvânt mai potrivit, indiferent ce faci în viață, decât echilibru. Dacă vrei să intri undeva, într-o instituție, într-o organizație, într-o echipă, pleacă de jos. Grija mea, prima mea grijă întotdeauna a fost să nu-i las pe colegi să lucreze cu stres. Atunci când funcționează echipa, nu ai nevoie de lider. Și dacă am avut nereușite, tot mulțumit am fost. Și cu mult și cu puțin. Bine v-am regăsit la o nouă ediție în dialog cu Arta Albă. Doamnelor și domnilor, vă invităm să faceți cunoștință cu profesioniștii Artei Albe, antreprenori, morari, brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, care au atins maestria în domeniile lor de activitate. Astăzi intrăm în dialog cu Mircea Ureche, al doilea mare acționar al grupului vâlcean de panificație Boromir și directorul general al Moricii Bin din Sibiu. Cu o experiență impresionantă peste 5 decenii în domeniul morăritului și al panificației, Mircea Ureche a acceptat să ofere un interviu în exclusivitate redacției Arta Albă. Privind retrospectiv drumul pe care l-a parcurs până în ziua de astăzi, Mircea Ureche ne povestește fragmente importante din viața sa cu înțelepciunea și modestia care îl caracterizează. Crescând într-o regiune liberă, naturală și frumoasă, țara Loviștei, într-o epocă în care resursele erau limitate, iar condițiile de trai mai aspre, Mircea Ureche a reușit să-și păstreze optimismul și entuziasmul grație educației și lecțiilor de viață valoroase primite de la părinții săi. Dincolo de omul de afaceri de succes, cu opinii tranșante referitoare la diversele aspecte ale economiei și societății românești, Mircea Ureche este carismatic și autentic, fascinând prin prezența și dialogul său animat, deschis și sincer. Interviul pe care vă invităm să-l urmăriți în continuare vă este oferit de compania japoneză Reon, unul dintre principalii furnizori de echipamente pentru obținerea produselor cu umplutură. Vizionare plăcută! Aveți o carieră impresionantă în domeniul morăritului și panificației. Cum vă simțiți când priviți înapoi și vă uitați la tot drumul parcurs până acum? Cum ați știut că aceasta este calea potrivită pentru dumneavoastră? E greu de spus că am știut. Dacă acum 54 de ani eram în stare să ne gândim la o carieră, nu cred că cineva ar fi în stare sau la momentul ăla ar fi fost în stare să prevadă ceea ce se întâmplă. Pe vremea aia, important era, dacă puteai să faci o școală, funcționa destul de bine, ai carte, ai parte. Și la mine s-a dovedit în timp că puțină carte m-a ajutat destul de mult. Te ajută cumva ca să treci mai repede niște etape în triere, dar problema aia important era să fii disciplinat, să înveți cât de cât și era respectul ăla pe care acum nu-l mai prea găsim. Dacă respectai aceste 3 condiții, o luai pas cu pas și vedeai ce-ți oferă viața pe parcurs. Care a fost cea mai importantă lecție pe care ați luat-o cu dumneavoastră din copilărie, din adolescență și care v-a ajutat în viață și în afaceri? Nu pot să spun că e o lecție, dar multe lucruri le-am luat de la taică-meu. Taică-meu avea 4 clase, n-aș putea să spun că îmi dădea lecții. Dar când am citit pe Anton Pan la 35 de ani, am constatat că știam 80% de la taică-meu. Citisem atunci De la lume adunată și iarăși La lume dată, Povestea vorbei și am constatat că le știam de la taică-meu. Eu când îl întrebam, dar de unde știi astea? Din bătrâni. Lucrurile, așa cum a spus și Anton Pan, era Povestea vorbei sau De la lume adunate și iarăși La lume date. Și multe aveam de la taică-meu, dar unul era foarte clar. Băi, copile, să muncești și pe mult și pe puțin. Adică să nu stai să alegi. De fapt, zi de zi asta făcea. Dimineața nu conta ce făcea, se închina, Doamne ajută. Seara, când termina treaba, se îndrepta spre răsărit, Doamne, mulțumesc-ți. Asta cred că am pățit-o și eu de-a lungul vieții. Am participat la tot ceea ce s-a întâmplat în jurul meu, și pe mult, și pe puțin, și pe bine, și pe rău. Important e să fii acolo, în drumul care ți se așterne în cale. Nu-l pune nimeni, nu-l alege nimeni.
Eu aveam teoria asta de acum 50 de ani. 80% din copii nu ajungeau ce doreau părinți. Ce le oferea viața. Și acum n-aș putea să vin acum să spun că, vai, Doamne, eu am ales drumul în viață. Exclus. Fiecare cu norocul lui, fiecare cu drumul lui, fiecare cu crucea lui. Doar constat că ăsta mi-a fost drumul, asta mi-a fost crucea. Au fost momente când a trebuit să faceți sacrificii în drumul dumneavoastră? Cum le vedeți acum? Din nou spun, lucrurile erau de așa natură încât era complicat să spui că făceai un sacrificiu ca să faci ceva. Dacă stau acum să mă gândesc că eu am trăit în vremuri când nu aveam curent electric. Curentul electric la mine în sat s-a băgat când eram în anul 3 de liceu. Nici nu m-au găsit acasă. Aveam foarte, foarte puține unelte cu care lucram. Alea le păstram ani, 10 de ani. Știu că taică-meu a murit cu niște obiecte la el, și a murit la 100 de ani, pe care le avea din armată. Un rucsac, o gamelă, un castron, erau toate de aluminiu, pe care oriunde mergea le avea după el. Inclusiv cu castronul ăla, că noi beam apă pe vremea aia de la izvoare, din bălțile alea care erau foarte curate, lua apă cu castronul, scotea din rucsac și beam apă cu castronul. Nu era nicio problemă. N-am considerat că ăsta ar fi un sacrificiu. Probabil că copiii noștri acum ar spune că ăsta e un sacrificiu, dar mie mi s-a părut tot timpul ceva normal. Și greu și ușorul mi s-a părut dintotdeauna ceva normal, plecând de la ideea asta că trebuie să te mulțumești și cu mult și cu puțin. De fiecare dată când ne întâlnim, sunteți cu zâmbetul pe buze. Trebuie să ne spuneți care este secretul dumneavoastră de vă mențineți așa optimismul într-un domeniu care este destul de solicitant, în opinia mea. Așa m-au născut părinții. Ce să fac? Cum am spus, taică-meu 4 clase, maică-mea o clasă. Taică-meu, dacă îl copia puțin pe Anton Pan, maică-mea la o clasă ei era foarte înțeleaptă. Vedea lucrurile întotdeauna cu calm, simplu și înțelept. La o clasă pe care o avea. Eu am prins pe maică-mea când folosea semnătura digitală. Nu știa să scrie. Semna cu degetul, da? Nu știu dacă ați prins și dacă știți cum era semnătura cu degetul. Nu pot să spun că m-au pus ei pe un anume drum. Așa zic că a fost ceva nativ, am moștenit și pe unul și pe altul și eu zic că am fost întotdeauna atent la ce este în jurul meu și m-am adaptat. Că până la urmă, ce spunea Charles Darwin, nici cei mai puternici, nici cei mai inteligenți nu vor rezista în timp, doar aceia care se adaptează. Și istoria a dovedit că asta se întâmplă. Nu te adaptezi, e complicat. Repede dispar, nici nu dai seama cum dispar dacă nu te adaptezi. Care sunt cele mai mari satisfacții pe care le-ați experimentat de-a lungul vieții și în calitate de om de afaceri, dar și pe plan personal? E un moment definitoriu, un moment memorabil, așa? Vă amintiți ceva anume? Să ziceți, wow, ăsta a fost momentul? Da, cel mai repede îmi vin în minte și mi-amintesc ratările pe care le-am avut în viață. Restul mi s-a părut normal. Dar cred eu că definitorii au fost atunci când m-am însurat că e important să ai liniște în familie, sprijin și ajutor și probabil când mi-am ales partenerii. Eu fiind un om muncitor, că nu îmi făceam niciodată probleme, eu în permanență, dacă trebuia să încărcăm un vagon, eram cu oamenii în vagon și încărcam. Dacă trebuia să mergem la brigada artistică, eram cu ei la brigada artistică. Dacă trebuia să plecăm în excursii, eram cu ei în excursii. Dacă trebuia să facem sport, eram cu ei la sport. Și din cauza asta, că eram muncitor, e definitorul de-a lungul vieții să fii muncitor. Nu contează. Să faci, să pui mâna, să ai inițiativă, să faci ceva. Care o găleată cu apă, un braț de lemne, nu contează. Important e să faci ceva.
am avut multe oferte să mă asociez cu diverse persoane. Primul care m-a convins, partenerul care e și consătean, Boromiz, nici nu-l cunoșteam bine, că eu când am plecat de acasă la 15 ani, la liceu, la școală, el avea 6 ani. Eu stam într-un capăt al satului, el sta în alt cap al satului. Și mă gândesc că definitorul a fost când ți-ai ales partenerii în viață. Drumul nu puteai să ți-l alegi, dar partenerii totuși puteai să ți alegi. Mă gândesc că a fost un semn bun. Deci sunteți mulțumit de alegerile pe care le-ați făcut în viață? Și dacă nu ești mulțumit, ce rezolvi? De aici apare stresul. Când ești nemulțumit, nu mai ai ce să schimbi. În mare parte. Ceea ce s-a întâmplat ieri, doar să constați și dacă poți să-ți îndrepți altă dată. Dar în rest, mulți oameni din cauza asta se stresează, că ei sunt tot nemulțumiți de ceva. Dacă ai apucat să arunci piatra în apă degeaba, să chinuie 10 deștepți să o scoată. Probabil că contează destul de mult și norocul. Eu toată viața am fost un norocos pentru că nu am dat cu piciorul la noroc. Am aplicat regula asta. Mulțumește-te și cu mult și cu puțin. Cum vă mențineți echilibru între viața personală și viața de afaceri? În primul rând trebuie să-ți propui asta. Taică-meu avea un alt cuvânt, că nu știe el ce înseamnă, cumpătare. De fapt tot asta este. Absolut la toată lumea, în diverse situații, în activitate, în orice. Asta încerc să le explic și să-i conving cumva că echilibru este cel mai important. Și pentru asta nu trebuie să ne uităm decât în natură. Când este echilibru, e liniște în natură. Când se strică echilibru și în natură, e jale. Ori e o secetă prea puternică, ori o inundație puternică, atunci se schimbă echilibru. Nu cred că există alt cuvânt mai potrivit, indiferent ce faci în viață, decât echilibru. Deci eu întotdeauna mi-am propus să fiu cumpătat, adică să păstrez echilibru. Îmi propun asta și în mare parte mi-a reușit. Din nou, și dacă am avut nereușite, tot mulțumit am fost. Mulțumește-te și cu mult și cu puțin. În momentele dificile, că toți avem din astea, ce vă motivează, ce vă face să mergeți mai departe? Credința în Dumnezeu, echilibru, nu-ți pierde echilibru în momentul ăla și aștepți să treacă. Ați văzut pe ea în deșert. Că pe mine chestia asta cu deșertul, când vin valurile alea de nisip, singurul lucru, să pun jos, se roagă, să acopere până trece furtuna. Dacă ai norocul să nu te ia furtuna sau valul, e ok. Dacă te-a luat furtuna sau valul, nu mai ai ce să faci. Dar, și ăsta e din nou un cuvânt important, răbdarea. Ai răbdare să treacă. Ăstea nu depinde de noi. Ai răbdare să treacă, atunci trebuie să îți păstrezi cumva calmul ăsta, să nu faci acțiuni în timpul ăla. Aștepți să treacă. Împărtășiți din experiența dumneavoastră și învățăturile dobândite de-a lungul timpului și tinerilor aspiranți antreprenori? Credeți că este important mentoratul în devenirea acestor tineri sau fiecare ar trebui să se descurce singur, să-și găsească calea? Este important, că am spus și mai devreme. Bine ar fi să nu înveți pe pielea ta, să fii atent la ce se întâmplă în jur. Dar nu atât de important ce le spun eu sau nu ca mine tinerilor. Foarte important ce vor ei să înțeleagă și să aplice. Ar fi culmea să vorbesc de alții, ar trebui să vorbesc de fiul meu. În mare parte n-a prea ascultat. Parcă a vrut să dea el cu capul. E complicat să dai tu cu capul. Sunt și tineri care ascultă, sunt și tineri care încearcă să copieze. Și ieri mi-au spus doi parteneri, Nea Mircea, eu încerc să te copiez pe mata, ce să fac altceva. Asta e cel mai mare compliment. Exact. Deci, repet, important e ce înțeleg ei, nu ce le spui tu. Am avut multe situații în care m-au mai chemat să le povestesc. Eu le povestesc în modul meu simplu și din ceea ce am pățit eu în viață.
Și știu că am fost odată în vremurile alea mai complicate între 2000 și 2003 chiar era complicat rău. Că în 2003 s-a deschis spre Uniunea Europeană și au început oamenii să mai plece, dar între 2000 și 2003 era destul de complicat. Și m-au invitat de o asociație a studenților economii să stăm de vorbă. Și nu vă uitați de oase rupte. Cu timpul aveți răbdare că vine rândul vostru. Și le-am dat eu 2 exemple, nu trebuie să le spun și acum, în care am avut colegi sași care au plecat în Germania și au pățit acolo cu răbdare. Dar ăsta e un exemplu și un sfat pe care îl dau la toată lumea. Dacă vrei să intri undeva, într-o instituție, într-o organizație, într-o echipă, pleacă de jos. Că dacă nu pleci de jos, e complicat. Sunt unii care țintesc anumite posturi și acolo mor că n-ajung la posturile alea. Dacă ai valoare, du-te și pleacă de jos. Facultățile astea acum care scot pe bandă rulantă, veneau studenți, în special studente, să se angajeze. Bă, știi să faci ceva? Nu știu. Și atunci de ce vrei să pleci după poziția de inginer să râdă muncitorii de tine? Tu, dacă ai voință și ești hotărâtă că vrei să faci ceva, te angajezi muncitor necalificat și eu îți arăt că dacă într-o jumătate de ani ajungi, când te duci pe poziția de inginer, aia de lângă tine te așteaptă să vadă că nu știi nimic, că nu știi să-i dai un sfat. De-aia tu pe poziția de muncitor necalificat, încearcă să-i ajuți să vezi cum primești sfaturi din toate părțile. Și cu timpul ajungi acolo unde ți-ai propus. Și doar pe scurt, cazul la colegul meu de facultate, care era saș și de atunci spunea să plece, că vrea să plece, a plecat pe vremea lui Ceaușescu, a mai făcut 2 ani de școală în Germania și el tot, inginer. A făcut depresie, că nu l-a angajat nimeni inginer venit din România pe vremea. S-a supărat, s-a angajat muncitor necalificat. Într-un an a ajuns director comercial la o fabrică de bere. Du-te și dovedește că poți. Nu te duce și spune, le arăți o hârtie. Da, eu sunt inginer. Trebuie să dovedești. Ce înseamnă pentru dumneavoastră cu adevărat succesul? Și cum măsurați reușita unui om în viață și în afaceri? De greu să definesc eu succesul. Dumneavoastră sunteți un om de succes. Da, pentru că fiecare altfel îl interpretează. Dacă ar trebui să mă refer tot la mine, hai să zicem așa. Eu am avut de 100 de ori mai mult decât tatăl meu. Copilul meu are de 100 de ori mai mult pentru mine. Știi care e paradoxul? Că el e nemulțumitul. Așa că nu, fiecare așa cum crede el. În primul rând, să poți să-ți păstrezi echilibru și să ai liniște. Liniștea asta trebuie să o poți asigura și celor de lângă tine. Cred că am spus asta de 100 de ori, că prima mea treabă la servici, în comunitatea asta în care lucrez și unde ultimii ani, să zic ultimii 20 de ani, am coordonat vreo 300-400 de oameni. Deci, grija mea, prima mea grijă întotdeauna a fost să nu-i las pe colegi să lucreze cu stres. Ăsta e un cuvânt nou acum, că nu întreabă că e stres. Bă, n-au voie, pentru simplu motiv că lucrează mai prost. Eu nu îi lăsam să aibă stres între ei, că mai scăpau pe lângă mine. Eu zic că ăsta ar fi succesul, să reușești, că mulți mă întreabă acum. Ieri am avut un băiat care 25 de ani care a stat numai pe lângă mine să mă întrebe ce la liderul. Băi, nu există la mine, liderul trebuie să fie echipa. Atunci când funcționează echipa, nu ai nevoie de lider. E normal că orice echipă are un șef de echipă, luat simplu. Cineva trebuie să-i coordoneze, dar ăla e tot în echipă. Eu nu sunt adeptul liderilor. Echipa trebuie să fie cea care trebuie să funcționeze corect tot timpul. Pentru că, indiferent dacă dispare unul care se crede lider, echipa preia. Dacă funcționează echipa, nu-i nicio problemă. Echipa trebuie să fie cea care trebuie să preia.
Și eu țin minte ce mi-a spus acum 40 de ani, directoarea mea de atunci. A zis, băi, treaba merge bine aici, la locul tău de muncă, când funcționează fără tine. Asta am încercat și eu. Trebuie să funcționeze acolo treaba fără mine. Echipa în permanență trebuie să preia. Normal că trebuie să fii atent ce oameni ții lângă tine, trebuie să stabilești destul de clar ce au de făcut și apoi să le dai încredere și libertate. Dacă nu le dai încredere și libertate, n-are nicio valoare. Pentru că ei întotdeauna vor lucra cu frică. Păi, dacă se supără șeful, dacă nu-i place, nu e nicio problemă. Eu niciodată n-am certat pe unul de lângă mine care a muncit și a greșit. Mai repede îi cer pe aia care nu fac nimic și nu greșesc. Dar dacă a muncit și a greșit, e ok. Învață, numai așa poți să înveți. Cine muncește greșește și ăsta este un proverb. Și doar așa poți să ai liniște. Și tu și ei. Cum vedeți rolul dumneavoastră în comunitatea locală și ce inițiative sau proiecte sociale vă interesează să sprijiniți? Ce vă face sufletul să cânte, ca să zic așa? Și astea sunt întâmplătoare. În primul rând, niciodată nu o să poți să faci să rezolvi toate nevoile din jurul tău. Eu sunt adeptul că lucrurile de bază trebuie să le facă statul. Nu trebuie lăsate la voia întâmplării. Învățământul, cultura, sportul, sănătatea, sub nicio formă nu trebuie, ăsta trebuie să fie priorități de stat. Din păcate, văd oameni care vin și se umilesc pentru nimicuri, când statul ar trebui să rezolve. Și din punctul meu de vedere, eu pe primul loc aș pune sportul. Pentru că educația prin sport e mult mai sănătoasă, sănătatea prin sport este mult mai sănătoasă. Ceea ce facem acum, că jumătate din copii sunt scutiți de sport, e o mare tâmpenie, pentru că le strică mediile. Eu aș da note la școală doar pe prezență la sport, nu pe performanță. Acum să dă note pe performanță, normal că le strică. Prezența. Dacă nu te-ai dezbrăcat și n-ai făcut sport, îți dau notă mică. Dacă te-ai mișcat, îți dau o notă mare, deși n-ar trebui să fie pe note. Ideea ar fi ca toată lumea să facă sport. Și revin, întâmplător facem câte ceva în funcție de diverse situații. Mai mult, probabil, așa, că să nimerezi, că te convinge cineva, că n-ai cum să le faci pe toate. S-a nimerit, spre norocul nostru, să putem participa la câteva acțiuni care au avut o anumită valoare în Sibiu. Dar... Ne puteți da exemple? Dar eu sunt de părere că ceea ce nu știi e infinit mai mult decât ceea ce știi, ceea ce nu faci e mult mai mult decât ceea ce faci. Și atunci ce punem în balanță? Partea aia puțină cu partea aia multă? Da, pot să vă spun. În general, activitatea acolo unde sunt grupuri, nu prea facem individualități, că nu e ok, unde sunt grupuri și în special unde sunt copii. Copiii trebuie ajutați cât se poate de mult. Tocmai de aceea că nu toți părinții sunt în stare să ajute, nu toți părinții au posibilitatea, ajutăm destul de mult acolo unde sunt copii și unde sunt grupuri. S-a nimerit să fim sponsor principal la statuia lui Brukenthal la Sibiu, deși acolo ne-am auzit multe vorbe de la unii care nici nu știu bine ceea ce a făcut Brukenthal, dar faptul că Brukenthal este emblema Sibiului și a rezistat și pe vremea comuniștilor, este un semn de bine. Degeaba mă pui pe mine să judec, să analizez sau să-mi impuți că nu știu ce a făcut Brukenthal. Atâta timp cât este emblema Sibiului, datoria noastră a fiecăruia este să îi respectăm locul și dacă putem să-l punem la locul lui. Iar ultima acum acțiunea noastră a fost dotarea unui atelier de panificație
și patiserie la Liceul Industrial de Industrie Alimentară, acolo unde am terminat și eu și unde întâmplător am ajuns și m-am format ca brutar și ca morar. O acțiune destul de reușită la care au participat foarte mulți din comunitate și asta este important, ca oamenii să-și dea mâna și să participe cât mai mulți la realizarea unui obiectiv și de care colectivul de acolo, de la liceu, împreună cu elevii, sunt foarte mulțumiți. În fiecare zi apar mulțumiri, în fiecare zi apar că e normal să schimbi ceva care a fost făcut acum 40 de ani și acum să le asiguri alte condiții și alte posibilități, este un lucru bun și pozitiv. Ce sfaturi i-ați oferit tânărului Mircea Ureche la debutul călătoriei sale în lumea afacerilor, știind ce ați învățat și experimentat până în clipa de față? Aceleași lucruri pe care le-am preluat și eu acum 50 de ani. Să muncești și pe mult și pe puțin, să fii respectuos și important e respectul ăsta, dacă se poate, să fie reciproc. Reciprocitatea este foarte importantă. Altfel ajungem tot la un proverb, dai în bou care trage. Deci este important, așa cum am mai spus și mai devreme, în permanență să funcționezi ca o echipă, să funcționezi ca un tot și toată lumea să-și aducă aportul și să împingă. Acolo unde 3 împing și 1 trage înapoi, nu e ok. Sunt destule situații de genul acesta. Altceva n-aș ști să-i spun. Altceva probabil că depinde de norocul fiecăruia, de calea lui, depinde în mare parte de el, cum beneficiază de anumite oportunități care apar în viață, cum și le alege, să și le ordoneze, să și le echilibreze. N-aș ști alt sfat. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim pentru atenție! Această ediție v-a fost oferită de compania japoneză Reon, unul dintre principalii furnizori de echipamente performante pentru industria alimentară, specializat în producția de utilaje pentru obținerea produselor cu umplutură, precum fursecuri, găluște cu prune, chiftele umplute, colțunași, chiși. În anul 1963, Torahiko Hayashi fondează Reon Automatic Machinery, cu scopul de a revoluționa producția de alimente la nivel mondial cu ajutorul tehnologiei pe care o dezvoltase, prima mașină automată pentru obținerea de produse umplute din lume. Numele companiei provine din cuvântul reologie, știința fluxului care stă la baza tehnologiei dezvoltate de către Hayashi. Cu fiecare an care a trecut de la înființare, compania s-a dezvoltat atât pe partea de mașini pentru produse umplute, cât și pe partea de divizoare de aluat. Din anul 2020, la sediul central din Japonia, Reon Solution Center, funcționează o unitate de ultimă generație care oferă servicii de consultanță unice în lume pentru testarea celor mai recente modele de echipamente dezvoltate de companie. Echipamentele Reon vă sunt oferite în România de compania Novapan din Brașov. Sperăm ca interviurile noastre cu profesioniștii artei albe, antreprenori, morari, brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri să vă inspire și să vă motiveze. Rămâneți cu bine până la următoarea noastră întâlnire în dialog cu Arta Albă. Pe curând!